Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod, un nou derby, eternul derby, Dinamo București FCSB. Dinamo într-adevăr într-o situație destul de dificilă, doar 10 puncte până acum, în timp ce FCSB se află pe prima poziție, profită de egalul Clujului la Arad și astăzi se poate distanța la 5 puncte de Clujeni în cazul unei victorii. Rămâne însă de văzut ce se va întâmpla, într-adevăr probleme și la Dinamo. Ovidiu Burcă, multe voci spun că va fi demis în cazul unei înfrângeri astăzi, dar rămâne de văzut. Eu țin să cred că îi se va da credit până în iarnă. Vor face transferul și după, zic eu că în cazul în care Dinamo nu merge nici așa, atunci probabil va fi demis. Lăsați-mi și părerea voastră în comentarii, voi ce credeți că se va întâmpla. Dacă vreți astfel de emisiune, aminte asta, apăsați un like, bucurați-vă de fotbal și haideți să ne bucurăm toți de această atmosferă care va urma să fie una incendiară. Desigur, aplicația Super 12 vă așteaptă și vă oferă 10.000 de lei săptămânal, totul gratuit. Dacă intrați pe primul link din descriere, descărcați aplicația, dați pronosticurile corecte, ați luat banii. 10.000 de lei, totul gratuit, doar cu un singur click. CSB-ului au venit și număr destul de mare. A început meciul Dinamo FCSB. Primi și coreografia celor de la FCSB. Să vedem lovitura asta liberă până una alta. Să venim cu intensitate pentru Peluza Nord. De gol FCSB-ul.
Ivanu pe ajuns la 35 de metri. Așteptam la un astfel de început. Costa pe Dinamo Fiș, dar nu! Senzațional!
zică, ce șansă mare ratează Niculescu. Nu o fi se opune senzațional. Periculoasă. Dacă pinzi, bate un forță de acolo greu pentru portar să o scoată. Haideți să vedem. Ce tremură, mă, la... Ce spuneam? Ce spuneam? Ce spuneam? 1-0 FCSM. Superbă execuția. Intervenție bună are Târnovanul și hai să vedem cornerul ăsta.
câștigă Eternul Derby 1-0 după Euro, golul marcat al lui Florinel Coman din lovitură liberă. Prieteni, cam atât și cu acest vlog, am înghețat, poate n-am avut aceeași energie, deoarece frigul ăsta m-a luat așa dintr-o dată. Dinamo pierde, Euro golul lui Coman decide Eternul Derby 1-0 pentru FCSB, FCSB se duce la 5 puncte de CFR Cluj, pentru că CFR s-a împiedicat acasă cu Aradu. Eu am fost X-Breaker, dacă veți astfel de episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, nu uitați de aplicația Super 12, link-ul aveți în descriere și puteți câștiga 10.000 de lei săptămânal, totul gratuit, dacă dați cele 12 predicții corecte. Noi ne vedem la noi vloguri, rămâneți aproape, dați și subscribe canalului celor care sunteți noi, dați subscribe că urmează un super mes săptămâna asta, nu vă așteptați la așa ceva. Pe curând, pa, pa!